Bună, dragilor! Eu sunt Abi și astăzi vă voi purta la mine în bucătărie într-o poveste foarte frumoasă. Pentru mine, povestea începe atunci când eram micuță, iar nunțile se făceau la cort și toată comunitatea participa la pregătirea unei nunți. Bunica și mama mea erau prezente alături de alte bucătărese care pregăteau prăjiturile pentru nuntă și unde credeți că eram eu? Mai mereu, cu degețelele în făină și zahăr pe lângă ele. Nici nu mai aduc aminte care este primul meu contact cu această prăjitură, pentru că a fost tare de mult. Iubeam foarte mult această prăjitură, iar astăzi copiii mei o adoră. Pe atunci îi spuneam lămâița, însă astăzi cel mai des îi se spune albă ca zăpada. Îmi este tare dragă această prăjitură și abia aștept să o împărtășesc cu voi. Deși este o rețetă foarte veche, rămâne și astăzi la fel de iubită de toți cei care o savurează. Dacă vreți, vă pun și la pachet. Dacă vă plac rețetele noastre, nu uitați să vă abonați. Lucrul acesta este foarte important pentru susținerea acestui canal. Apăsați butonul roșu de abonare și clopoțelul de notificări. Hai să pornim! Pentru această rețetă folosim 2 ouă, 6 linguri zahăr, 6 linguri ulei, 8 linguri apă, 2 plicuri zahăr vanilat, o linguriță cu vârf amoniac, sucul de la o jumătate de lămâie și făină cât cuprinde, aproximativ 550 de grame. Pentru cremă folosim 1 litru lapte, 6 linguri cu vârf de făină, 6 linguri cu zahăr, un praf de sare, sucul de la 2-3 lămâi, 200 grame unt cu 82% grăsime, 200 grame zahăr pudră, esență de vanilie și în plus pentru ornat, nucă de cocos. Într-o crăticioară punem făina, zahărul și un praf de sare. Amestec puțin, după care adaug laptele puțin câte puțin. Și amestec, având grijă să nu se formeze cocoloașe. Punem oala pe foc și amestecăm, având grijă să nu se lipească, până se întărește. Amestecăm din când în când ca să nu ni se lipească. La final, obținem o cremă cu o consistență groasă pe care o pun într-un bol. O acoperim cu folie alimentară și o presăm așa pe toată suprafața ca să nu prindă coajă. O lăsăm la răcit și ne ocupăm de restul. Într-un bol curat punem cele 2 ouă și zahărul și amestecăm. Peste ou și zahăr adaug apa, uleiul și amestecăm puțin cât să le omogenizăm. Atât. Zahărul vanilat. Amestecăm puțin. Da? Și o linguriță de amoniac. Măsor. Și o stingem cu zeamă de lămâie. Ia să vedeți ce frumos face. Amestecăm, după care adăugăm făină. Puțin câte puțin, până obținem o cocă cu o consistență potrivită. Când nu ne mai putem folosi de tel, ne ajutăm cu o lingură. Adăugăm făină și amestecăm cu lingura. Când nu mai pot nici cu lingura, trecem la mână. Și luăm și frământăm
făină puțin câte puțin. Preserăm făină pe un blat de lucru și scoatem coca, pe care o împart în 4, cât mai egal. Și ca să fiu sigură că sunt egale, mie îmi place să le și cântăresc. Cât are? 204, 223, 240, 260. Le arăt 222, 218, aproximativ. 217, cu 1 gram, 2 nu-i diferență. 219, la fix. Gata! Mie mi-au ieșit aceste biluțe de aluat de 220 de grame. Ele pot diferi puțin în funcție de mărimea oului. Dacă oul este mai mare sau mai mic, atunci și cantitatea de făină este mai mare sau mai mică. Pregătim și tava pentru copt. Pe spatele tăvii eu pun hârtie de copt. Și întind foaia cât tava mea. Ne ajutăm cu făină suficientă cât să nu ni se lipească. Că mie de multe ori mi s-a întâmplat și prima, am stricat-o, am făcut-o din nou și am întins-o a doua oară. Pentru că mi s-a lipit. După cum vedeți, este foarte subțire, însă așa trebuie să iasă. Ea se umflă destul de mult la copt. Acum o rulez cu grijă pe sucitor și o punem pe foaia noastră de copt. Și acum, la cuptor, la 180 de grade Celsius, pentru 9 minute. Mie îmi place să rămână albă, dar să fie coaptă. Înainte de a se rumeni, eu o scot din cuptor. Și procedăm la fel și cu restul foilor. Și gata, ne apucăm de rest. Și gata. Ea a început să se rumenească aici pe margini puțin, însă în rest a rămas albă. Și gata! Am terminat! În crema de lapte răcită adaug sucul de lămâie și esența de vanilie. Aproape o lingură. Și acum mixăm până este gata și crema de unt. Și acum să facem și crema de unt. Punem untul moale în bol și zahărul pudră. Văd că este bine. De aici preiau eu comanda. Este foarte important ca aceste două creme,
crema de unt și crema de lapte să aibă aceeași temperatură. Dacă untul va fi rece de la frigider și crema caldă, atunci nu se vor combina perfect și se va tăia crema. Ok. Adăugăm puțin câte puțin din crema de lapte în crema de unt și mixăm până la terminarea cremei de lapte. Ce bună era Tami aici! Și gata! Hai că ce-am pe masă. Și acum ne apucăm de asamblat prăjitura. Am o tavă, cât dimensiunea foilor. Pun prima foaie. Așa. Iar crema o împart aproximativ în 4. Și procedăm la fel cu restul foilor și restul de cremă. Și acum ornăm pe deasupra cu nucă de cocos. Din plin așa. Fără să vă zgârciți cu nuca de cocos. Și acum, la frigider, cel mai bine peste noapte. Gata, Tami, e momentul tău preferat. Hai să vedem ce a ieșit aici. Că de arătat arată sublim. Este bună. Îmi pare rău că mereu vă fac poftă, dar tare bună este. Adevărul e că chiar e bună. Ce vă rămâne de făcut este doar să pregătiți voi singuri această prăjitură ca să vă convingeți. Această prăjitură are o calitate deosebită, trezește în noi amintiri din copilărie și în același timp creăm amintiri plăcute pentru copiii noștri dragi. Dacă v-a plăcut rețeta noastră, dați un mare like, distribuiți prietenilor voștri acest video și abonați-vă la acest canal dacă nu ați făcut-o încă. Până data viitoare, nu uitați, mâncarea are alt gust atunci când o gătești cu plăcere. Vă mulțumim că ați rămas până la sfârșit cu noi. La revedere! La revedere! Pe atunci îi spuneam lămâița, însă astăzi cel mai des îi se spune hai lămâița, hai lămâița. Unde e lămâița? E bine. La mine e bine? Da? Până data viitoare. Avem grijă că începe să se lipească.